Leul și tigrul, mari excroci, fabulă de Cornelia Păun Heinzel. Leul, fost tare securist, ajunse mare afacerist și pentru fata lui cea răsfățată făcu nuntă în jungla cea luxuriantă, cu tigrul bengalez sportiv, în afaceri foarte activ, expert în excrocherii, că se ținea de șmecherii. Și l-a păcălit pe socru, vândut apartamentul dat cu totul. A înșelat și niște animale, a luat pe el multe parale. Pe fiica de securist apoi a părăsit, cu copiii ce i-a zămislit. Și-a luat perechi o pumătută, de mama sa bine văzută. Fostul securist gârcit, de la zebre luata pe nimic, un alt apartament mai mare pentru nepoții din dotare. Dar tigrul bengalez, cum a aflat, imediat i-a excrocat. A spus că le face design-ul, le-a cerut bani cu toptanul. Tigrul și-a pus bani în plic, bătrânul leu de supărare a murit, că a ajuns a doua oară păcălit și leii au rămas fără nimic. Morala: te crezi șmecher și excroc, dar oricând poți să rămâi, de pradă să te ștergi pe bot și altul să-ți pună căpătâi. Leul și tigrul, mari excroci, fabulă de Cornelia Păun Heinzel. Leul, fost tare securist, ajunse mare afacerist și pentru fata lui cea răsfățată făcu nuntă în jungla cea luxuriantă, cu tigrul bengalez sportiv, în afaceri foarte activ, expert în excrocherii, că se ținea de șmecherii. Și l-a păcălit pe socru, vândut apartamentul dat cu totul. A înșelat și niște animale, a luat pe el multe parale. Pe fiica de securist apoi a părăsit, cu copiii ce i-a zămislit. Și-a luat perechi o pumătută, de mama sa bine văzută. Fostul securist gârcit, de la zebre luata pe nimic, un alt apartament mai mare pentru nepoții din dotare. Dar tigrul bengalez, cum a aflat, imediat i-a excrocat. A spus că le face design-ul, le-a cerut bani cu toptanul. Tigrul și-a pus bani în plic, bătrânul leu de supărare a murit, că a ajuns a doua oară păcălit și leii au rămas fără nimic. Morala: te crezi șmecher și excroc, dar oricând poți să rămâi, de pradă să te ștergi pe bot și altul să-ți pună căpătâi. Leul și tigrul, mari excroci, fabulă de Cornelia Păun Heinzel. Leul, fost tare securist, ajunse mare afacerist și pentru fata lui cea răsfățată făcu nuntă în jungla cea luxuriantă, cu tigrul bengalez sportiv, în afaceri foarte activ, expert în excrocherii, că se ținea de șmecherii. Și l-a păcălit pe socru, vândut apartamentul dat cu totul. A înșelat și niște animale, a luat pe el multe parale.